2 zile la mine, pentru că de ce nu? Asta e a doua. Da. Vom face niște salturi, noturi și vârtești. Cam asta fiind introducerea, să începem, nu știu. Uite să mă bag și la fără de treabă. Ok, piscina nu vorbesc că e chiar mare, dar dacă stai în curte, ajunge peste cap dacă ai 1,42 m, 43 m, acolo. Ok, început, nu știu, facem, ce facem? Fac eu un salt după ăsta, un salt. Saltul va fi în genul front flip și dat într-o parte, adică chiar din apă, n-am luat. O vedeți voi, vedeți cum mai acolo că niște măcoși. Nu prinde dura asta pe capul. Nu se prinde prea mult din sărit. Ura. El vorbește acolo, dar nici măcar nu uite. Și... Nu mai au dat telefon, nu mai au dat. a ajutat domnul. Bă, sper că s-a văzut acum, ai rândit să faci un salt. Nu prea s-a văzut, dar s-a văzut ceva acolo. Ok, acum e rândul ăsta să fac un salt. Abar n-am ce să-l vrea să facă băiatul. Vrea să fac un salt clasic. Dacă uzi telefonul, mă jur că te bat. La propriu. Da, sper să se vadă și ăsta lui. Hai, Enrique, sari. Sari. Tu gura, mă, te-am zis să nu lustuluzi. Ok, deci el până la urmă chiar a dat videoclipul. Au dat videoclipul, pardon, au dat telefonul. Acum vrem să facem niște feluri de not. Nu vrem. Vrem tu, nu vrem eu. De ce nu vrem? Că nu știu să not. Ăsta îngheață de frig, deci e... Nu se voi face stilul seren, stilul brască, pentru că alt stilul nu știu, stilul normal, dacă l-am nu facă... Na. Dar nu este să se vadă pe aici. Ceva, hai că îl fac și eu.